Bună ziua, dragii mei, dragele mele, în mod special, pentru că această emisiune, măcar trei sferturi din ea vă este dedicată muncii dumneavoastră, felului în care vă stresați pentru întreaga familie și, din păcate, și epuizării la care ajungeți din când în când. Ei bine, știm cu toții că stresul de multe ori este motivant, trăim în tensiune, facem lucruri, suntem victorioși, suntem motivați, dar de cele mai multe ori, dacă nu știm să oprim la timp și să ridicăm piciorul de pe accelerație, s-ar putea să ajungem într-o stare de epuizare. Și cine, revin, sunt mai epuizate întotdeauna? Doamnele, pentru că sunt mame, pentru că sunt femei active, au și serviciu și business-uri de ținut. Ei bine, în această situație, cred că cel mai important este să nu mai îmi dau eu cu părerea mai mult decât trebuie în apel medical. Fac și eu un apel alături de dumneavoastră. Ramona Letea, coach și terapeut sistemic, bine ai venit alături de noi. Te ocup de doamne, te ocup de stres, te ocup de epuizare. Ai cuvântul, te rog frumos. Îți mulțumesc în primul rând, Elena. Sunt foarte bucuroasă să fiu astăzi aici alături de tine și alături de telespectatori și mai ales de telespectatoare. Îți mulțumesc foarte mult. Am zis ceva greșit? Nu. Ai spus ceva corect. Bun, deci m-am liniștit pentru că știi că de multe ori lumea spune așa: păi ce știe doamna asta, ne citește și ea ceva dintr-o hârtie și se pare că știe multe. Stresul este și benefic. Ne este bine să-l avem în viața noastră. Ce se întâmplă pentru momentul în care, uite, a început școala de aproape o lună de zile cu doamnele? Pe ele pică, îmbrăcat dimineața, a făcut pachetel, dus la școală, serviciu, luat de la școală, mâncare, curățenie și multe altele. Da, așa este, Elena, ai spus foarte corect. Epuizarea este la ordinea zilei și stresul este bun până la un anumit punct. Ne-am reîntors la rutina noastră zilnică, la toate responsabilitățile zilnice după această perioadă de vacanță, în care cel puțin teoretic ne-am deconectat. De ce spun teoretic? Pentru că sunt persoane care îmi spun că n-au reușit să se deconecteze complet, au rămas cu gândul la job și la toate sarcinile. Ne-am reîntors și reluăm același stil de viață, aceeași rutină zilnică, care devine copleșitoare. Pentru că, așa cum ai menționat și tu, avem sarcinile de la job, avem treburile casnice, relația de cuplu, care și ea necesită timp și energie. Avem copii, avem activitățile extrașcolare, temele. Toate acestea sunt pălăriile pe care noi, ca și femei, le purtăm și e important să știm să le gestionăm. Pentru că ne duc la copleșeală, ne duc la epuizare. Și această epuizare, păstrată pe un timp îndelungat, pe care noi o ignorăm, ne poate duce către un stres acumulat, către o epuizare psihică și poate chiar la burnout într-un final. Adică către cedarea cu totul a organismului, exact. Fără să-ți dai seama, practic. Exact. Există, nu știu, în vreo definiție a epuizării? Cum o depistăm? Că zicem, sunt puțin obosit, lasă că dorm și la prânz jumătate de oră și îmi fac și un detox și o să fiu fresh. Da. Eu aș spune așa, ce înseamnă această epuizare psihică este un cumul de prea multe. Prea multe sarcini, prea multe atribuții, prea multe responsabilități, prea multe griji. Noi ca mame tot timpul stăm cu grijă într-un timp mult prea scurt, pentru că este acest ritm rapid în care noi trăim în momentul de față și fără să ne dăm o pauză, pentru că noi vrem să le facem pe toate. Pe toate și bine. Altădată puteam. Nu știu, nu ne mai iese de ceva vreme. Nu ne mai iese pentru că noi acum, ca și femei, vrem să facem bine și jobul și serviciul, vrem să facem bine și treburile de acasă, vrem să fim și femei de carieră, poate vrem să avem și businessul nostru, vrem să facem de toate într-un timp mult prea scurt. Și ce facem? Uităm de noi. Numai de câte ori am zis noi două că o să ne vedem și n-am reușit, decât uite acum la emisiune, noi două și restul telespectatorilor noștri.
Cea mai mare parte dintre doamne se plânge ca un simptom primordial al epuizării de arțăgoșeală, asta, o stare de nervozitate, parcă tot stună și fulgeră non-stop. Da, este unul dintre semnele epuizării psihice. Sunt mai multe semne, dar ce aș vrea să menționez aici este că această epuizare psihică nu apare brusc, Elena. Ea se instalează treptat, gradual și transcede oboseala aceea obișnuită. Da? Iar ignorată și lăsată așa să persiste timp îndelungat ne poate duce chiar către stări de sănătate să ne fie afectată. Iar ca și simptome, așa cum spuneai și tu, da, este o stare de iritabilitate, de nervozitate, uneori poate de reacții exagerate și nu știm ce se întâmplă cu noi. Mai este un simptom, oboseala cronică. Mă trezesc dimineața tot obosită, indiferent că dorm poate cele 7-8 ore, dar tot simt acea stare de oboseală. Mi-e greu să mă dau jos din pat. Și chiar și lucrurile care îți făceau plăcere, mersul la un cinematograf, da, aici intervine lipsa ieșitul motivației, în parc, și ele sunt o corvoadă. N-ai vrea să auzi niciodată de vreo invitație undeva. Da, toate acele activități care înainte ți aduceau bucurie, îți făceau plăcere, nu mai vrei să le faci, nu mai vrei să auzi de ele. Iarăși se mai întâmplă și să-ți cadă puterea de concentrare. Și asta este un simptom la care este important să fim atente. Și iar te enervezi că zici, altădată țineam minte cartea de telefoane, acum nu mai reușesc să țin minte ce am făcut acum o oră. Exact, exact. Și suntem în acest cerc vicios, în această rotiță de șoricel, cum îmi place mie să spun, din care nu reușim să ieșim. De ce? Pentru că nu ne întoarcem către noi. Până să ne întoarcem către noi, vreau să mă întorc la începutul emisiunii unde tu spuneai că se plânge lumea că nu i-a fost concediu de ajuns. Ce ar însemna un concediu și de ajuns și plăcut care chiar să-ți încarce bateriile? Concediu poate să fie de ajuns, poate o săptămână, poate două săptămâni, fiecare cât poate. Important este cum ne comportăm noi în acel concediu. Dacă eu rămân în acel overthinking, în acea ruminație cu gândurile la job, la toate sarcinile pe care eu le-am lăsat acolo, la toate grijile, la tot ce mă așteaptă când mă întorc acasă, eu nu reușesc să mă deconectez. Nu-i dau creierului o pauză, iar creierul nostru are nevoie de o pauză, are nevoie să se refacă, să se regenereze. Și este foarte important ca în vacanță să ne dăm voie să ne deconectăm total și de la device-uri și de la tot ce presupune activitatea noastră, rutina noastră de zi cu zi. Măcar în vacanță să o lăsăm. Sigur că acum suntem în toamnă, când motoarele a trebuit să duduie, mai avem ceva până la vacanța de Crăciun. N-avem niciun buton magic pe care să apăsăm și să dispară problemele și să ne deconectăm. Așa că ce ar trebui să facem? Da, din păcate nu există o pilulă magică, așa cum foarte multe persoane care lucrează cu mine îmi spun că și-ar dori o pilulă magică. Nu există o pilulă magică. Este important să... Eu văd așa trei pași importanți. În primul rând, să recunoști și să conștientizezi, să accepți că ai nevoie de o schimbare în viața ta și să schimbi stilul de viață. Nu poți să schimbi ceva ce nu poți accepta că există în realitatea ta. Și ar fi un prim pas. Păi da, dar, nu așa zic toți clienții tăi, da, dar a schimbat, da, uite, și încep să enumere sute de motive pentru care n-ar putea. Da, și că așa spunem toți, așa este, chiar așa dacă intrăm într-un cabinet sau chiar dacă vorbim la telefon. Da, da, și primul lucru pe care îl aud este, dar nu am timp. Revenim la asta. Un al doilea pas este să fiu atentă la corp, la semnalele pe care corpul mi le transmite. Asta înseamnă să fiu în stare de prezență, să mă conectez cu mine. Și un al treilea pas, să iau măsurile necesare pentru a reduce stresul. Și revenind la măsuri ce întrebai și tu, în primul rând, o strategie este să îți acorzi ție timp, timpul personal. Este unul dintre factorii care duce la această epuizare, pentru că avem atât de multe pălării și nu ne acordăm timp și prioritate nouă. Vrem să dăm din paharul gol, vrem să dăm din lipsă de resurse.
pentru că această multitudine de activități pe care le avem de făcut în timpul care, până la urmă, ziua are 24 de ore pentru noi toți, ne duce la o scădere a energiei. Și noi tot ceea ce facem, facem din rezervorul gol. Și atunci, ca să ne umplem rezervorul, este important să ne acordăm prioritate nouă, să ne întoarcem către noi. Nu e un egoism, totuși? Lumea așa o să spună, păi, uite, rămâne familia în afară, rămâne jobul, cum să-ți acorzi ție prioritate? Da, multe femei întreabă lucrul acesta. Nu consider că este niciun act de egoism și niciun răsfăț a te pune pe tine pe primul loc ca femeie, cum este și la avion, da? Care este recomandarea? Regula, nu-i doar o recomandare. Părinții își pun ei primii măștile și apoi le pun copilă. Da? Așa este și în viața de zi cu zi. Este necesar ca eu, ca mamă, mai ales eu ca mamă, ca femeie, să am bateriile încărcate, să ofer din paharul plin celorlalți și să fac activitățile acelea multe din energie bună, să am energie să le fac în primul rând. Și atunci grija aceasta de sine, eu consider că este o prioritate, nu un răsfăț și nu un act de egoism. Cu alte cuvinte, unul din primii factori care duce către epuizare este faptul că nu avem grijă de noi. Da, da, da. O să pun o întrebare, o să mă acuze toți domnii telespectatori. Dânsii, nu știu, au mai multă grijă de ei? Aș putea spune că au mai multă grijă de ei, doar că nu au atât de multe responsabilități și atât de multe griji. Noi ca mame avem foarte multe griji. Copilul să fie bine, să aibă ce să mănânce, să aibă cu ce să se îmbrace, dacă și-a făcut temele, dacă este totul în ordine în casă, dacă la job mi-am îndeplinit toate sarcinile. Eu zic că bărbații sunt mult mai simpli și nu au atât de multe griji ca și noi. Este asta nu despre... înseamnă că nu-și duc la bun sfârșit responsabilitățile, evident, pe care le au, pentru că sigur va trebui să avem o ediție și despre domni, pentru că cu siguranță ei au alte probleme pe care doamnele nu le au și care s-ar putea să-i ducă în aceleași situații. Evident. Ce înseamnă, bun, ok, stăm puterea noastră să îndepărtăm cât se poate de mult epuizarea. Un prim pas, ne uităm la noi, vedem că nu mai suntem cam cum știam noi că ar trebui să fim, cu zâmbetul pe buze, dar venit din interior. Da. Facem o listă de priorități cu ce avem în viața noastră și la ce ar trebui să renunțăm, totuși că ne umple programul prea mult și nefiresc. Și după aia ne uităm la listă. Aici intră organizarea eficientă a timpului și aș menționa aici poate o prioritizare a sarcinilor pe care le avem de-a lungul unei zile, pe care poate noi ni le stabilim, dar mai ales o atenție a planificării realiste a timpului, pentru că de multe ori noi ne punem într-o zi atât de multe activități fără să ne uităm cât timp necesită acele activități. Și dacă facem o planificare realistă, să ne dăm seama că, ups, îmi trebuie mai mult de 24 de ore să fac toate aceste activități. Și atunci cred că este important să începem cu o prioritizare a sarcinilor, cu o planificare realistă a timpului și a activităților pe care le putem face pe parcursul unei zile. Și unde găsim loc pentru noi? Unde găsim loc pentru noi? Ce recomand eu clientelor care îmi spun, dar nu mai am timp și pentru mine, de unde să-l iau? Dimineața, înainte să se trezească casa, cu 15 minute, poate 10 minute, te trezești mai devreme, acel timp ți-l aloci ție. Fiecare cu ce rezonează, că poate faci o meditație, poate o rugăciune, poate îți scrii recunoștința zilei sau poate îți scrii intențiile zilei, faci yoga, fiecare cu ce rezonează, dar acel timp să fie dedicat ție, tu cu tine, ca să-ți încarci bateriile și să nu intri în tumultul zilei deja agitată. Trebuie să ajung cu copilul, trebuie să-i fac mâncare, trebuie să pregătesc casa, trebuie să ajung la job. Deja intru în agitație de cum m-am trezit. Seara, puțin probabil că mai avem timp de noi, pentru că cumva și se duc și bateriile noastre. Pe timpul zilei ar fi indicat să ne mai luăm 5-10 minute, nu știu, un sfert de oră în care să te bucuri că
a venit toamna. Da, este iarăși unul dintre elementele importante ca și strategii de prevenire sau poate de combatere a epuizării. Pauzele conștiente. Ce înseamnă aceste pauze conștiente? Pentru că multe persoane poate și au pauză. Dar ce fac în acea pauză? Dau scroll pe social media? Vorbesc la telefon și eventual află niște vești care debusolează total? Exact, exact. Și atunci este recomandat să luăm pauze conștiente. Ce înseamnă asta? Ascult o muzică care mă încarcă, care îmi dă energie. Ies 5 minute afară și fac câteva respirații profunde. Dacă îmi permite timpul, mă duc 10 minute în parc. Efectiv stau cu mine. Sunt atentă la ce simt, ce simt în corp, ce emoții simt. Noi, de-a lungul unei zile, stăm tot timpul în stări care persistă, de iritare, de frustrare. Și atunci, toate astea se acumulează, duc către stres. Stresul, care persistă, da, produce cortizol. Cortizolul, păstrat în timp, îndelungat, este un hormon dăunător, da, care poate să-mi afecteze sănătatea și să ducă către diverse afecțiuni. La ce mai putem să mai includem la categoria factori agravanți pentru starea de epuizare, dincolo de stres? Mai este multitasking-ul și supra-solicitarea. Nouă femeilor ne place să fim multitasking. Poate fi un lucru bun, iarăși, până la un punct, poate pe o perioadă limitată de timp, asumată. Poate avem o perioadă mai încărcată și atunci ne asumăm că în acea perioadă, ok, facem multitasking. Dar multitasking-ul, pe timp îndelungat, nu face decât să ducă la un efort exagerat, să punem presiune pe noi și să ne ducă la epuizare, la supra-solicitare. Este un factor important la care să ne uităm. Pentru noi e o mândrie că suntem multitasking. Ne place și să ne vedem ca niște super-woman. Și atunci nici nu ne evaluăm întotdeauna și vorbesc că eu sunt prima aici, că nu vreau să se simtă nimeni agresat. Nu ne evaluăm întotdeauna rațional și cu atenție. Cum spuneai tu, nici timpul, că n-ajung în 5 minute dintr-o parte în alta a orașului. Pe de altă parte, nici puterile care scad cu trecerea vârstei. Evident că nu mai voi fi la fel de vivace cum eram acum 10 ani. Așa este. Da. E foarte important, cum spuneam, și insist foarte mult pe lucrul acesta și cu clientele cu care lucrez, să fim atente la corpul nostru. Corpul ne transmite semnale și legat de epuizare, cum spuneam, nu apare brusc. Dar dacă noi învățăm să fim atente la semnale, știm ce avem de făcut și să nu lăsăm să se agraveze. Dacă simt că am nevoie să mă odihnesc acum 5 minute, bag un power nap și mă odihnesc 5 minute. Dacă simt că am nevoie să iau o pauză, pur și simplu și mie mi se întâmplă de multe ori să simt că mi-a foc creierul, iau o pauză, pentru că nu fac decât să îmi amplific și mai mult starea. Deci este important să fim atente la noi și prezente. Asta nu se întâmplă peste noapte. Evident. Cum facem să învățăm, cum ne antrenăm să fim atente la noi? Da, este, așa cum ai spus, este un fitness mental și emoțional, cum numesc eu. Avem nevoie să ne antrenăm, ca și la un maraton. Nu mă duc să alerg direct la maraton, mă antrenez dinainte. Și este necesar acest fitness mental și emoțional ca să pot să ajung acolo. Aici sunt foarte multe strategii, aș menționa una dintre ele, aceea de a observa în primul rând gândurile pe care le avem și care până la urmă ne creează realitatea, așa cum tot auzim. De ce? Gândul mă duce către o acțiune și către un comportament care duce la un rezultat. În momentul în care nu-mi place rezultatul, nu-mi place ce văd în viața mea, mă duc să schimb gândurile ca să obțin alte rezultate. De regulă ne oprim doar la mediul înconjurător, nu mai apucăm să mai ajungem și la gânduri. Da, stăm foarte mult în exterior și asta ne afectează, pentru că rămânem în judecată, rămânem în critică și asta ne afectează foarte mult.
În momentul în care mă întorc către mine, mă uit ce pot eu să fac în dreptul meu. Asta este situația, ce pot eu să fac. Ok, am 8 proiecte la care lucrez, bun, ce ține de mine? Ce pot eu să fac? Cât mai bine, atât cât pot să fac, fără să mai pun presiune pe mine. Dar este important, în primul rând, să mă uit la asta și să fiu conștientă de asta. Și să nu se sperie nimeni, că asta nu înseamnă că renunț, dau un telefon și dau demisia imediat de la serviciu. Pur și simplu prioritizez, cum spuneai și tu, și las că mâine mă ocup de jobul 7, astăzi de primele 6. Sau mai pun limite sănătoase, Elena, pentru că noi nu știm, nu am fost învățate să facem asta și iarăși nu e un lucru ușor, dar este un lucru care se poate învăța. Să punem limite sănătoase, în primul rând față de noi și în al doilea rând față de cei din jur și chiar și la job. Mai ales în contextul actual, în care se lucrează încă hibrid sau remote și practic munca a acaparat viața noastră și viața personală, este important să punem niște bariere sănătoase, să definim clar orele de muncă și să definim clar când ne deconectăm de la device-uri. Pentru că noi stăm și seara târziu conectați la laptop, uneori poate chiar lucrăm și aici afectează somnul. Avem tulburări de somn care iarăși duc la epuizare. Suntem cumva și tributari imaginilor frumoase din dreptul definiției stării de bine și devenim invidioși, sigur, care este o stare negativă. Toți ne dorim să avem acea stare de bine și uite, în revistă spune că X o are, eu de ce nu o am? Da, starea de bine este ceva ce se cultivă, să spun așa, prin munca noastră cu noi. Nu există o pilulă magică prin care de mâine avem o stare de bine. Și nici măcar repetând ceea ce spun alții că au făcut s-ar putea să nu ni se potrivească. Poate pentru mine nu funcționează. Strategiile sau tehnicile, instrumentele pe care le putem introduce ca și rutină în viața noastră de zi cu zi, este important să ni se potrivească, să rezoneze cu noi. Și atunci, poate ce înseamnă pentru mine stare de bine și ce mă ajută să o am pentru tine nu este de folos. Dar e important să văd, să fac lucruri care mi-aduc bucurie, oricât de mărunte ar fi, ca să mă scoată un pic din rotița șoricelului. E important să îmi acord această grijă de sine de care tot auzim și care, repet, nu este un răsfăț, nu este un egoism. Mă ajută să umplu rezervorul. Și ce înseamnă, practic, această grijă de sine? Ce pot să fac? Exact, asta urma să fie următoarea întrebare. Grijă de sine. Păi mănânc sănătos, beau apă cât trebuie și cam atât știm într-o primă fază. Este un stil de viață, exact. Este un stil de viață și, da, conține și partea asta de alimentație sănătoasă, care este un aspect principal în starea noastră de bine. Dar pe lângă asta, este important să ne acordăm timp pentru noi, așa cum spuneam, dimineața, la trezire. Ne asigurăm de acele pauze conștiente pe parcursul unei zile, la sfârșitul săptămânii, în weekend. Iarăși este important să ne deconectăm de la toate acele activități care fac parte din rutina noastră și să facem ceva ce ne asigură rezervorul ăla să-l umple, ca luni să pornim săptămâna cu rezervorul plin. Deci putem să reducem săptămâna aceea de concediu, uneori poate chiar și la o singură zi, petrecută așa cum trebuie. Petrecută conștient și asumat, da, da. Petrecută conștient. Să nu stau pe device-uri, să nu stau cu gândurile mele la câte am de făcut, ci poate să petrec timp cu familia, poate să merg în parc, poate să merg pe munte, pur și simplu să-mi dau voie și să-i dau voie creierului să se odihnească, să se refacă. De unde știu ce îmi provoacă stres și neplăcere, când unele lucruri s-ar putea să mi se pară absolut frumoase în viața mea, dar tocmai ele să fie cele aducătoare de negativitate? Știi cum se spune că nu este atât de important evenimentul care mi se întâmplă, cât de important este percepția pe care eu o am asupra evenimentului. Și atunci, ca să pot să-mi dau seama dacă acel lucru din exterior îmi provoacă sau nu stres, este despre cum simt eu în interiorul meu.
dacă simt că mă macină, dacă simt că rămân foarte mult în acele emoții, așa spus negative, nu rezonez neapărat cu cuvântul ăsta, dar să zicem emoții joase, toate acestea mă duc către un stres menținut pe termen lung. Supra-solicitarea despre care vorbeam, multitasking-ul, dar este important să văd cum se simt pentru mine. Și epuizarea. Poate sunt persoane care au o reziliență mai mare, persoane care au o reziliență mult mai mică. Nu este același lucru pentru toți, nu funcționăm la fel, dar este important să văd cum funcționează și ce funcționează pentru mine. Și atunci, în oglindă, cum încep să-mi dau seama că mi-e bine? În momentul în care nu mai sunt în judecată, în critică, în primul rând față de mine, pentru că suntem foarte critice cu noi, în al doilea rând față de ceilalți, atunci când văd că acele stări joase, acele emoții joase, este normal să le avem, dar important este să le conștientizăm, să nu le mai reprimăm, să stăm cu ele, să ne împrietenim cu ele și să le facă parte integrantă din mine. Să preiau eu controlul și să nu le mai las pe ele să preia controlul. Și în momentul în care văd că la o situație care până astăzi aș fi reacționat exagerat, acum accept situația și din această stare de acceptare mă duc și caut soluții, îmi dau seama că totuși sunt într-o stare de bine și funcționez din altă energie. Cu alte cuvinte, până și analiza lucrurilor care altădată brusc îmi produceau dureri de stomac, tremuri de mâini și simțeam nevoia să beau rapid un pahar cu apă să mă liniștesc, practic acum mă uit la ele și așa rece și rațional zic, da, deci, asta, asta și asta. Da, da. Conștiința de adult, ca să spun așa, a preluat cârma și își face rolul. Adică nu mai rămân în energia aia a copilului care reacționează pentru că are anumite nevoi neîmplinite. Se sperie. Da, da. De ele, de... Exact. Pare o situație dificilă și greu de gestionat. Dar dacă stau în conștiința asta de adult, da, în maturitatea mea, și mă gândesc la această situație, ok, hai să vedem, este o situație în care e vorba despre supraviețuirea mea? Nu. Bun. Atunci, ce pot eu să fac? Ce ține de mine? Ok, poate șeful m-a certat sau poate mi-a mai dat încă un proiect, deși eu aveam 20 de proiecte. Bun. Pot alege să mă enervez și să mă cer cu el și să rămân în această stare și automat să mă afecteze pe toate planurile? Sau pot alege să stau și să văd ce mă ajută în această situație, ce pot eu să fac? Pot să mă duc să pun niște limite sănătoase, să am o discuție de la adult la adult și să văd ce-i de făcut. Când văd coach, întotdeauna mi se pare, văd așa ringul de box și antrenorul din colțul ringului, boxerul în pătrat se luptă și coachul strigă și îl încurajează și îi spune cum să lovească. Cum decurge practic o ședință în a ne pune noi lucrurile la punct în așa fel încât să eliminăm epuizarea? Să o eliminăm sau să o gestionăm? Reducem, da. Și să o reducem, da. Mie îmi place foarte mult să îmbin mai multe instrumente și îmbin foarte mult coaching-ul cu terapia sistemică. Coaching-ul mă ajută să ajung din etapa în care sunt într-o altă etapă și să lucrez pe un obiectiv, dar ceea ce sunt eu astăzi sunt din cauza sau datorită, depinde la ce perspectivă vrem să ne uităm, a ceea ce mi s-a întâmplat în trecut și a ceea ce am perceput eu din întâmplările mele din trecut, pentru că e vorba de percepție. Și atunci este important să lucrăm pe acele percepții și abordez prin metode terapeutice acest lucru, lucrăm pe acele percepții pentru a îndeplini obiectivul nostru, dar dintr-o stare a adultului, cum spuneam, nu a copilului care a rămas cu niște nevoi neîmplinite. Și care, practic, probabil că repetă ceea ce a văzut. Exact, repetăm tipare, preluate. E frumos să fii activ, e frumos să ai task-uri de rezolvat.
copilul nu percepe și ce e în spatele lor. Exact, exact. Da, funcționăm din tiparele pe care le-am preluat, în principal din familie, din convingerile limitative pe care la fel le avem. Este foarte important să le conștientizăm, să le putem integra, să le facem parte din noi și mai departe să mergem cu ele în viață. Pentru că nu scăpăm de ele și nu este despre a scăpa de ceva, ci despre a le face parte din noi, dar să fim conștiente de ele. Dacă tot vorbeam de gospodărie, de femeia gospodină în casă, nu le aspirăm cu aspiratorul, nu dispar undeva într-un săculeț al unui aparat. Nu dispar și cu cât vrem să le băgăm mai mult sub preș și să băgăm gunoiul mai mult sub preș, să nu ne uităm la el, cu atât iese în diferite contexte mai amplificat la suprafață. Corpul ține minte și ni le aduce la suprafață în fiecare context, prin diferite simptome, boli, afecțiuni. Ceea ce este important totuși de reținut este și faptul că nu întotdeauna poți singur acest lucru. Adică corect. Cei care se uită acum la noi să nu zică, păi ce viteze sunt cele două doamne, au așa un grad de vitejie și de curaj, viața reală e altfel. Nu poți singur și niciunul dintre noi nu poate singur. Da, așa este, ai foarte mare dreptate și adică să nu capete alte complexe dincolo de faptul că sunt supărați de joburi, doamnele, domnii. Lucrurile trebuie făcute cu cap, cum spuneau bunicii. Cu cap și avem nevoie, Elena, să fim susținute și conținute. Pentru că toate aceste emoții și toate aceste tipare, toate aceste credințe, tot ce avem preluat, le-am purtat cu noi 30, 40 de ani, 50 de ani, fiecare ce vârstă avem. Este un proces propriu și un ritm propriu. Nu se poate mai repede sau mai târziu. Este ritmul fiecărei persoane și este important de respectat acel ritm. Iar pentru asta avem nevoie de cineva să ne susțină și să ne conțină. Când ies la suprafață toate emoțiile acelea, nu este deloc ușor să le conținem. Și dacă suntem doar noi cu noi, s-ar putea să ne dărâme puțin. Și să ne retragem și să revenim la punctul de la să care am plecat. Să vrem să fugim de ele, să vrem să le băgăm și mai mult sub preș, că nu ne place ce vedem și să iasă și mai amplificat la suprafață și în timp să ne întrebăm de ce am ajuns la diverse afecțiuni. N-am vorbit deloc de practicarea unui hobby, de pildă, în tot acest proces de întoarcere către noi. Nu știu, dacă ne dăm seama că în copilărie, de fapt, vroiam să fim grădinari. Și uite, acum îmi fac o grădină. Este extrem de important acest lucru. Foarte multe persoane spun, da, eu nu am un hobby, nu știu ce-mi place să fac. Și aici lucrăm împreună la a descoperi acest lucru, dar este extrem de important să facem cel mai mic pas posibil pentru noi, mai ales să prevenim sau să combatem această stare de epuizare, de copleșeală, să facem ceva ce ne place. Să ne conectăm la ce ne plăcea să facem în copilărie și să pornim de acolo. Și să începem cu un mic pas. Motivul pentru care trebuie să ne dăm jos din pat dimineața suntem noi. Exact, exact. Da. Cu asta aș vrea să rămână și telespectatorii noștri. Ramona, îți mulțumesc mult de tot. Tu așa cum trebuia să spui ca un antrenor din colț, hai că poți, hai că uite, au trecut cele 35 de minute ale ediției noastre de astăzi, îți mulțumesc, te mai așteptăm și pentru domni, să-i discutăm și pe ei. Iar dumneavoastră, dragi doamne, frumoase, curajoase, capabile, sper că ediția de astăzi a fost așa un mic impuls cu nu neapărat că hai că poți, hai că suntem lângă tine, hai că suntem multe, hai că se poate. Și că împreună se poate. Și se poate. Până data viitoare, doamnelor, domnilor, sănătate maximă!